M-ați întrebat ce putem face singuri pentru o durere de mușchi anterior coapsă, quadricepsul. Dacă știm sigur că durerea e doar de cauză musculară, putem face singuri, de exemplu, un automasaj, așa cum ne pricepem noi, o poziție confortabilă, sub genunchi, o să-mi pun un rulou sau o pernă. Ideea este să am mușchiul și segmentul pe care lucrez cât mai relaxat și singuri putem să ne facem, de exemplu, o fricțiune sau cu podul palmei sau cu degetele, presiune și cât permite elasticitatea țesutului, fricționez. Cu o mână sau cu amândouă mâinile, dacă vreau, podul palmei, aici la genunchi cu partea aceasta a degetelor, fricțiune. Unde avem masă musculară mai mare, podul palmei, la inserțiile musculare, ca să lucrez mai atent, pot să lucrez cu degetele. O altă metodă de masaj este metoda de presiune, cu partea aceasta a degetului mare, celălalt peste el, și trebuie să lucrez mușchiul pe toată lungimea lui, de la origine până la inserție. Presiune și întindere, presiune și întindere, din aproape în aproape, pe toată lungimea fibrei musculare. De 2, de 3 ori pe fiecare zonă. Aici o să merg pe 3 zone, la mijloc, intern și extern. Presiune și întindere din aproape în aproape. Și la fel și aici. După ce mi-am făcut un pic de masaj și am pregătit zona respectivă musculară, pot să fac un stretching pe mușchiul quadriceps, o variantă cea mai simplă, călcâiul așezut și genunchiul tras în spate. Se ține câteva secunde, revin și scuturi cu relaxare și iarăși. Întind, relaxez. Și câteva mișcări foarte ușoare. O să vă arăt acum pe piciorul stâng, ca să vedeți mai bine. O întindere a mușchiului din spatele genunchiului, mușchii ischiogambieri,